Salut! Hai să vorbim despre cel mai mic robot umanoid din lume, prezentat de o companie chineză. Poate fi transportat într-un rucsac. O companie chineză de robotică a prezentat cel mai mic robot umanoid din lume. Are o înălțime de aproximativ 80 de centimetri și cântărește de aproape 8 ori mai puțin decât un robot umanoid de dimensiuni standard. Robotul Prime Q1 a fost conceput în așa fel încât să-și poate folosi întreaga forță la nivelul întregului corp, permițând fiecărei articulații să răspundă dinamic la mediul înconjurător. Cu o înălțime de aproximativ 80 de centimetri, este suficient de compact pentru a fi transportat într-un rucsac.